Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la un nou vlog de pe acest canal. Astăzi este primul vlog din 2026. Vă spun la mulți ani la toți abonații mei. Suntem aici cu Sacu. Mergem să facem un vlog nesimțit. Așa ca de 1 ianuarie, uitați ce frumos ninge pe la noi. Au venit iarnile, uitați, iernile la noi. Mergem să mai luăm pe încă un prieten și revenim de la locul faptei. Am pupat. Taci, dogu! Taci! Taci, Camil! Taci tu! Stai că trage dreapta! Uai! Dat! Lasă, dat! Uai! Ce pula mea! O chestii da, mă. Dată așa că mă... Da. Praște! Da-te tu, cidă! Da-te! Treci aici, tuți. Dă, mă. A, nu trebuie așa, mă. O dai drumul, Sudan! Mă, pulă, dar nu așa. Stai nu știu, bă, că trage! Ué! Ué, já vai dormir! Ui! Ué! Ué! Ué, já vai dormir! Oh my God! Mamă! Uai, s-a rupt ața! S-a rupt ața! Uai! Bun, hai că mergem să căptăm o dârmă putere dezvoltată. Tot acum o tură bună cu ATV-ul și... Mi-am cam rupt găoaza mea, mă da cam 15 milioane de kilometri și s-a rupt ața asta în ea nesimțită, că e coaptă de 15 ani. Și da, avem aici un... Nu știu ce o fi ăsta, plastic, dar nu e foarte frumos. Și da, revenim cu următoarea parte cu o nouă dârmă. Amu, pregătim. Uai, hai să vedem. Cortul buci. Împinge bun. Omor aici, mă! Dă să meargă, mă, la mă! Hai că am căzut. Ha? Pă brăzi! Hai să împing. Dă-te, dă-o, nu mai merge, mă! Uai, leu! Ce fară, fă, trage, ia, vărați! Hai, dar ții, bă, aici, că... E criminal, mă! Opa! Oh my God! E foarte frumos dat acolo, mai băi! Facem 15 like-uri! Mamă! Uitați ce priveliște frumoasă aici la noi! Așa e frumos, iar! Așa! Ia mai! Avem să o duci! Avem, da-te tu de aici!
Hai, no, dă-te, no. Bă, Dă-i mâini. ia-ți ușul de aici. Ha. Să ne du-te drept. Ah. Au! Nu țăgniți, te zice acum cu... Dă-te tu! Cu plasticul, cu... Bă, să mă dau ca pe ăsta, cum îi zice, mă? Pe placă, mă. Ce zice, hai? Hai să încercăm. Dacă... Uite, mă. Măcar și el lumea care merge. Hai, uite. Uite, nu, că nu bea așa, așa. Dă-te mă fain în urmă handicapatul. Ia mă, ce de să meargă, hai! Hale! Hai să sus un pic, o să ne repede. Dă-te tu în pula mea! Tu bidă! Hai să mă sui coi! Am vrut să dăm o tură cu nylonul. E tu. Dă-te tu sus. Dă-te tu sus. Dă-te tu. Fă tu scrinile. Tu. Panorama. Ce stai? Ca pe abonații mei. Mă bun, dragii mei abonați, cam atât a fost acest episod. Nu uitați să dați acolo un like și un subscribe pentru poate mai face și partea a doua dacă mai avem zăpadă. Dar asta mă, dacă vreți voi, dacă facem măcar 5 like-uri, facem partea a doua și cu ceva mai interesant, mai nebunit, mai rupem capul pe ce vedem noi. Poate mergem și prin păduri să facem că avem cam teme mari. Sau cum e vorba pe la noi, ai niște cărări, dar e foarte mare pantă, dar dacă facem 10 like-uri mergem pe cărări. Și da, să facem 120 de abonați până la, nu știu, la sfârșitul lui ianuarie. Dar oamenii noștri dau cu artificii încă le plac. Și bun, cam atât a fost acest episod. Pa!